Deci eu vreau să vă arăt toate accesoriile câinilor mei. Și în primul rând încep cu această botniță. Asta e botnița lui Gunther. Cam așa arată. Da, puțin am învelit-o că am ieșit ieri cu el la plimbare. Asta este veche, 30 de ani, nu prea folosesc. Că aici este ruptă, eu l-am rupt-o. O să o repar, asta o țin în veche mai mult așa, ca amintire. Și lesa pentru câinii Vitalie, mică, retractabilă. Aici am încă o botniță pentru Boss. Asta e botnița lui Boss. Aici mai am încă o zgardă care e făcută de mine. Eu i-am făcut-o. Doar am avut această, să zicem așa, de la geantă, această curea. Dar lanțul l-am pus eu. Este zgarda lui Boss. Aici tot o zgardă făcută de mine. Uitați-o. Tot este al lui Boss. O leacă este vechișoară. Și asta este nouă. Tot cu lanț așa vine. Lanțul este cumpărat, dar vârtejul și carabina eu i-am pus-o. I-am unit-o așa. Și aici tot i-am pus special ca să-l pot ține mai ușor. Aici mai am încă o lesă. Tot este cumpărată. Nu prea o folosesc, deoarece este cam vechișoară așa. Aici am un albastru care am luat-o, am un demult lui Boss, nouă. Și zgarda asta tot am luat-o nouă, roșie. Deci este zgarda lui Gunther, care o are mai demult, o avea, o știți. Hamul de asemenea îl știți, uitați-l. Lesa tot roșie. I-am luat-o în vară. Aici am un lanț pentru Boss. Așa, de rezervă îl țin. Și lanțul lui Gunther, cu care o scot la plimbare. Mă, nu prea o scot, că e fric și iarna. I-am pus o carabină nouă aici. Pentru că pe cea a rupt-o. Era așa, nu era trainică. Aici tot am o lesă neagră pentru lapca. Și aici am un lănțișor, tot pentru lapca, așa subțirel, când mă duc cu ea în oraș, o iau cu acest lanț hamul lui Boss, eu l-am făcut, așa, dar mie îmi place să le confecționez, ar putea să le cumpăr, dar mi se pare mai interesant să le fac cu mâna mea, că hamul acesta mi-a luat undeva la o oră să-l fac, nu a fost foarte greu, era simplu. Nu e că materialul era gros și de cusut cam puțin mi-a luat ceva timp. Aici am un ham și o lesă. Lesa am făcut-o eu. Carabina o aveam de la o lesă veche care cuzea rupt-o. Câinele acela care l-am dat. Și șiretul de la o haină ceva și am decis să-i fac o lesă. Aici acesta e hamul, o să iau la un ham nou. O să văd când. Pentru că acesta deja sa este cam vechișor. Ok, și cam acestea au fost accesoriile la toți câinii mei. O să vă arăt acum ce mai face și Gunther. Da. Da. Gunther, mai răule. Da? Joacă cu mingea. Da, am mâncat tot. Acum o să-i dau și mâncare. Da, da, i-au luat ceva în gură și se joacă. Ne, sări, se duce încolo. Ia că uitați și psica. Mica nu v-am arătat în acel vlog, era plecată. Și lapca. Lapca așa e pufoasă. Ok, sper că v-a plăcut. La revedere, ne auzim și data viitoare. Pa!